va fi un plan ca să-i furi jucăriile lui Marco. Ce tare jocul ăsta, Minecraft! Bate cineva la ușă. Să văd cine este. Îmi fac să-mi trimit un bilet. Scrie aici că m-a chemat cineva la poliție. Dar unde e poliția oare? Trebuie să ne iau repede în haruna pe mine. E plan să fugi pe Marco. M-ai furat-o. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Hi, hi. Hi, ha, ha. Ha, ha. Lili. Poți să? Se pare că a fost o fată multe mai la poliție. Acum chiar o să merg la poliție. Salutare! Vă așteptăm pe canalul vostru. Intră! Luați loc, vă rog. Ce problemă aveți? Mi-a furat în episodul trecut cineva jucăriile. Și ce va fura niște? Mi-a cu burdale din plastic, o kendamo, rilili la lila și toate mașinuțele. Bluși de la... Da, Lili la lila de pe puntro? Da. Imediat vom rezolva ideea și imediat sunăm pe stație. Alo, fiți pe poziție, avem un infractor. Nu vă faceți griji, îl vom prinde. Nu vă faceți griji, o să vă dau bastonul și cătușile. Ia. Ping. Dar uite, mă duc să prind acum. Să-l prinde, să vii cu acestea, o să-l prind pe host. Lume! Mi-am cumpărat niște jucării noi și sper să nu mi le fure iarăși hoții. În această seară nouă o să fiu la acasă. În seara asta iar o să dau o spargere și iar o să-i fur de la jucării, de toate. I-am închis o capcană, acum aștept să-l prind. Voi reveni că nu se așteaptă. O să-l prind. O să-l demasc. O să-l dau la poliție. Hi, hi, hi. O să-i fur din nou jucările lui Marco, că nu mai e acasă din nou. Hi, hi, hi. Cred că hoțul e acolo. O să-l demasc.
de mascat. Acum hai să văd cine e. Domnule polițist,